Ce dracu? Păi? Îi zice, uite-l pe Iancu nostru, la televizor. Bagă. Bagă, ceartă-te cu Dumnezeu, cu vremea, cu frigul, nu mai putea... Chiar că ce fric e, bă, Iancule. Ce se întâmplă? Ia, pregătește-ți acolo. Dă-i, gata. Gata! Gata! Da, du-te că mă nici aia de zbir. Lăzăule! Sare de acasă nu mâncă oricare. Să vină... Lăzăule, te ce prost e geaca ta. Să vină, mă, lasă copilul ăla în pace, că-i necăji ce ai. Ăsta are boala aia geacă, Dumnezeu meu. Ce geacă? Ce tăpămește de geacă? Geacă, de mai dai în cap. Ape pune vii. Să vină, mă, zic. E bine, mă, numesc bera, ce ai? Aude, Dumnezeu, mi-a dat mai precești tu nisoarea asta. Că geaca asta mă bate, sparge oricum, mi-ți-a pămplute. Vino, mă, ce ai? Ce ai, mă, copile? Dă-i stop, stop. Dar mi-e mi-e bă, Dumnezeu meu. Dumnezeu, stop.